Maica mea din ceruri, cea care mă ocrotești și mă mângâi și mă alini, atunci când inima mi-e întristată, cea care ai născut pe Fiul Tău pentru ca să ne mântuiască El pe noi, cei cu păcate, ca să elibereze de întuneric sufletele noastre și ca să ne îndrume înspre pace, înțelegere și fericire. Primește, Tu, Fecioară, această rugăciune și umple-mi inima cu bucuria cea izvorâtă din iubirea Ta, cea fără de margini. Apără-mă de cele văzute și nevăzute ce caută să mă ispitească și să mă depărteze de la credință și de la smerenie. Nu lăsa să își facă loc în viața mea nici vrăjmășia cea neliniștitoare, nici mândria cea aducătoare de pierzare și nici deznădejdea cea deșartă, ci ține-mă în putere trupească și sufletească și îngăduie-mi să Te pot sluji, lăuda și slăvi în tot ceasul și în tot locul. Dă-mi Tu blândă înțelegere a celor ce până acum mi-au fost de neînțeles și ajută-mi, măicuță bună, să împlinesc cele ce încă mi sunt neîmplinite, căci numai cu îngăduința Ta se înfăptuiesc toate, Maică, iar ce Tu îngădui în cer, pe pământ nu primește împotrivire. Amin. Maică Sfântă, luminează-mi cugetul ca să pot să înțeleg și să primesc cu liniște toate acele lucruri ce nu stau în puterea mea. Dă-mi tărie sufletească de a putea schimba acele lucruri ce stau în puterea mea. Și dă-mi bună cunoaștere și dreaptă judecată pentru ca să pot face diferența între ele. Nu lăsa ca întinăciunea și tristețea să mâhnească inima mea. Nu lăsa ca neputința cea izvorâtă din deznădejde să mă țină în loc sau să mă împiedice să-mi împlinesc dorințele. Și nu lăsa, măicuță, ca oamenii vicleni să-mi fure bucuria, cea pe care a sădit-o în mine credința cea curată, ci dăruiește-mi Tu zâmbet neprefăcut și fericire nemăsurată pentru toate rugăciunile pe care ți le trimit și pentru toate dățile când în numele ți-l cinstesc. Amin.